Bună, eu sunt Diego și astăzi ne vom juca Brawl Stars. Nu am mai intrat de vreo 5 luni, dar dacă vă întrebați de unde știu toate update-urile, din cauza că intram să le văd 5 minute, maxim 10 și apoi ieșeam. Vreau să vă spun că vom lansa o piesă și aici, alături de câinele meu. Bine, am fost alături. În video nu mă lăsa câinele în pace. E un bișon mic, alb, care îl cheamă... l-am luat ieri de la cineva, dar nu contează. Îl cheamă Codița. Dar mie îmi place să-i spun Zăhărel. Aici iar nu mă lasă în pace. Mă mușcă degetele, îi place să se joace cu mine. Iar pe la final, în ultimele 2 minute, s-a culcat pe umărul meu. Și am pierdut câteva runde. O rundă, pardon. Dacă știu, încă nu am luat, cum să spun, astea. Mai am un cont de 1000 de trofee, dar acum să ne jucăm. Nu am uitat hărți. Îl ai kit, wow! Nu cred că mă mai uit cum arată harta, că nu cred că este nevoie, nu? Mamă, sunt cu Frank. Ce bine e. Suntem de neoprit. Mă simt inutil. Asta este. Bam. Cred că Bull dă la apropiere, dacă are power 11, dă vreo 5000 de meci. Cred. Pe lovitură, nu pe 2-3. Cel mai slab brawler cu care nu mă pricep. Nu am pus întrebarea bine pusă. Bă, dar brawlerii ăia superbi care îi cumpărai cu bani, n-am băgat bani în joc. Totul l-am muncit într-un fel. Le-am luat unele la reduceri. Larry and Lori le-am cumpărat următoarea zi când nu mai costau bani și trebuia să dai gemuri pe ele. Dar nu contează. Aici nu mă lasă câinele în pace din nou. Mamă, Dynamite. Nu știu dacă vom câștiga. Ba știu. Mamă, ce inutil mă simt. Mamă, aici chiar nu mă lăsa câinele în pace. Și mă uitam la câine și mă jucam cu o mână într-un fel. Try hard. Nu. Mă simt foarte inutil. Da, sunt puțin răcit, dar ce să fac. Da, v-am spus oare că voi lansa o piesă? PC Touch. PC Touch. PC Touch. Aolo. De ce te urci pe mine? Wow. Miau. PC. Ce perversă ești. Hai, intră în plapă, mă. PC? PC. Eu nu te duc afară acum. Sunt ocupat să-mi înregistrez vocea. Dacă vreți, o să adaug și o poză. Da, la final voi adăuga.
Bam, apărare de 2 stele. Moarte cumplită. Na. Mi-am și pus, cum să spun, hypercharge-uri. Vai de capul meu. Doamne. Am pus puțină pauză. M-am dus până la baie. Hai că da, am dat pisicul afară. Pam, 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 pam. Aici am uitat să-mi schimb brawlerul. Încă o cale de a câștiga sau a pierde. Skin-ul ăsta l-am și eu pe sud. Dacă vreți, mă joc în următorul episod. Vă arăt toți brawlerii pe care i-am. Sau să încerc pe fiecare. Bine, nu o să pot pe toți, că am vreo 50 ceva. Dar pe acolo. Eu cu Crow mă înțeleg mai bine decât un titirez. Eu cu Luca... Nu. Eu și Luca, prieteni buni suntem. Eu și Luca, prieteni. Nu, noi facem tot ce vrem. Bine, asta nu va fi în piesă sau va fi? Nu știu. Voi face... M-a obligat să bag și ceva, să spun o prostie. Să-mi scuzați accentul. Va fi doar... rața face acum, mă duc să mă cac. Da, va fi fain. Eu și Luca, prieteni buni suntem. Eu și Luca, noi facem tot ce vrem. Eu cu Luca, mereu explorăm. Noi doi te salutăm. Asta cred că voi băga la toate episoadele pe care o să le fac în următoarele. Bine, nu acum și nu în următoarele. Mamă, ce prost sunt. Nu știu să explic ceva. Am prea mare emoții. Dar de fapt nu am. Într-un fel mi-e teamă, nu mi-e frică. Mi-e teamă să nu greșesc ceva. Sau cu gramatica. Cred că așa face fiecare YouTuber. După o lună, o lună? După câteva luni, se obișnuiește fiecare YouTuber să vorbească normal. Că în primele episoade ești mai rușinos, da? Asta e. Eu și Luca, prieteni buni suntem. Eu și Luca, prieteni, noi facem tot ce vrem. Nu știu dacă mai știți desenele astea. Desenele astea mă uitam eu când eram mai mic. Pe la 5-6. Era de un melc și o cucuruză. Cum începea? Mamă, da, aici pierdem. Era așa. Bobiță și buburuză. Prieteni sunt de când se știu. Mergi prin pădure, mergi pe câmpii. Mă mir aici că n-a murit. Mergi pe câmpii, prieteni sunt bobiță și buburuză. Aleargă soarele pe cer. Mergi prin pădure, mergi pe câmpii, prieteni sunt bobiță și buburuză. Așa. Mamă, ăsta se lupta cu 2. Aba nu cu 1. L-a învins pe Spike. Nu mai știu cum îl cheamă pe ăsta nou. Nici pe ăsta roșcatul. În fine.
E căldură aici, lăpumică. Da, și în cameră este. Ia, să vedem. Oare câștigă? Oare nu? Oare câștigă? Oare nu? Voi ce credeți? Bă. Bang. Aoleu, plânge, aoleu. Ni al meu trebuie să... coechipierul meu trebuie să plângă, nu tu. Da. Da, aoleu. Vai de capul meu. Aoleu. Ăla era Luca. Uitați-l pe Luca. Nu știu cum... Să mă învățați, vă rog. Scrieți-mi în comentarii cum pot să-mi fac numele să fie multicolor. Parcă trebuia să pun ceva gemuri. Costă ca să-mi schimb numele. Ne. Of, și iarăși of. Hai să ne jucăm ranchet. Că nu m-am mai jucat de mult. Pentru că îmi ocupă timp. Eu și Luca, prieteni buni suntem. Eu și Luca, ne facem tot ce vrem. Eu și Luca, hai să ne distrăm. Noi doi te salutăm. Bine, nu mă obligă. M-a rugat de vreo 1000 de ori ca să mă joc cu el și nu să mă joc, să creez un cântec. Și mi-a dat și câteva rime, că nu prea îmi veneau, că eu cu Luca facem rime peste rimă. Rața face mac, mă duc să mă cac. Eu. Da, așa începe. Dacă sunteți sub 10 ani, nu aveți voie să vă uitați la așa ceva. Bine, nu înjur, dar ei de sub 10 ani nu au voie să asculte. Mai ales de Luca. Nu pot să spun că înjură. El face glume, spune așa ca să râdem noi. Dar nu acum ce să-i facem. Și este foarte emoționat. Și a început să mai prindă puțin tupeu. Că mai era bătaie în Minecraft. Așa că vă zic pa, pa!